Era o zi friguroasă de ianuarie, iar zăpada scârțea sub pașii grăbiți ai copiilor. Temerarii, o gașcă de prieteni pasionați de aventură și descoperiri, se îndreptau spre casa profesorului lor, domnul Andrei, care îi aștepta cu un nou mister de descifrat. Astăzi urmau să cerceteze legătura dintre bobotează și vechile ritualuri dacice. Profesorul Andrei îi întâmpină cu un zâmbet și îi conduse spre bibliotecă, unde pe masă îi așteptau cărți vechi și câteva obiecte misterioase. Ați observat vreodată că boboteaza și Sfântul Ioan păstrează elemente de purificare cu apă? Dar de unde vine acest obicei? Întrebă el, ridicând din sprâncene. Alex, unul dintre cei mai curioși dintre temerari, își strânse mâinile de emoție. Are legătură cu strămoșii noștri daci, nu-i așa? Exact. Pe vremea dacilor exista o sărbătoare închinată soarelui și lui Zamolxis, care coincidea cu solstițiul de iarnă și zilele ce urmau după acesta. Ritualurile lor implicau purificarea cu apă și foc pentru a marca începutul unui nou ciclu al vieții. Copiii ascultau cu atenție, dar pe chipul Ilincăi, cea mai sceptică dintre ei, se putea citi neîncrederea. Adică dacii se aruncau în apă înghețată, cum fac unii oameni de bobotează? Profesorul zâmbi și ridică o carte veche, arătându-le o ilustrație cu o procesiune de preoți daci pe marginea unui râu. Nu exact, erau ritualuri de curățare sufletească, iar apele sacre erau folosite în ceremonii. Unii cred că preoții daci își botezau adepții în ape reci, la fel cum se întâmplă azi la bobotează, iar focul era folosit pentru alungarea spiritelor rele și pentru încălzirea sufletelor. Deodată, camera se încețoșă, iar copiii simțiră un fior rece pe șira spinării. Ca printr-un vis, se treziră într-o pădure deasă, unde focuri mari ardeau pe marginea unui râu înghețat. În fața lor, un preot dac îmbrăcat într-o mantie albă ridica mâinile spre cer. Să întâmpinăm noul an cu inimile curate, sub ocrotirea lui Zamolxis, spuse el cu glas solemn. Apele ne vor curăța trupul, iar focul ne va purifica sufletul. Un tânăr dac păși spre râu și, în timp ce preotul rostea incantații, se aplecă să-și spele fața în apa rece. O clipă mai târziu, imaginea se topi și copiii se treziră din nou în biblioteca profesorului Andrei. Ce a fost asta?" exclamă Vlad, privind speriat în jur. O viziune? Sau poate doar puterea imaginației voastre?" zâmbi profesorul. Ce părere aveți acum despre legătura dintre vechile ritualuri și bobotează?" Ilinca era încă uluită, dar dădu din cap încet. Cred că oamenii au simțit mereu nevoia de a se purifica la început de an. Apa și focul sunt doar mijloace diferite de a face asta. Profesorul aprobă. Exact, iar obiceiurile dacilor nu s-au pierdut, ci doar s-au transformat odată cu trecerea timpului. În acea zi, temerarii învățaseră nu doar despre trecut, ci și despre modul în care tradițiile strămoșilor lor continuau să trăiască în prezent. Se priviră unul pe altul și, fără să spună nimic, înțeleseseră cu toții lecția. Istoria nu e doar în cărți, ci și în obiceiurile pe care le păstrăm, chiar și fără să știm de unde vin.